Scorpioni, energia anului, turnul. În 2026 urmează ca evenimentele să se desfășoare diferit față de cum ați planificat. Răsturnări de situație, schimbări de planuri și de direcții, toate vor avea loc sub energia arcanului turnul. Însă, să nu vă descurajați, uneori lucrurile se întâmplă exact așa cum trebuie să se întâmple și nu așa cum le-am planificat noi. Totul are un scop, iar nimic nu este întâmplător. În carieră urmează o perioadă foarte bună pentru a vă demonstra capacitățile. Farmecul natural pe care îl aveți nu va trece neobservat. Deopotrivă, poate atrage parteneriate și oportunități noi. Ba mai mult, unii scorpioni își pot găsi chiar și dragostea vieții la locul de muncă. În finanțe veți avea tendința să economisiți pentru anumite idei care promit să fie profitabile. În acest an veți fi mai precauți și nu veți cheltui la stânga și la dreapta. Mulți scorpioni vor simți că sunt pregătiți pentru relații serioase. Vor dori să-și oficializeze relația, să investească în ea și să o ducă spre stabilitate. Dorința de a se așeza la casa lor va fi mai puternică decât în anii anteriori.